găsit, dragii mei! Sunt Andreea Corhan și vă invit la o nouă ediție Maraton de Folclor. Astăzi vom vorbi despre ceva mai special. Vom da un ton diferit emisiunii. Străinii care ne vizitează țara sunt încântați de folclorul autentic pe care îl găsesc la câteva festivaluri, unele la Muzeul Satului și altele prin țară, inclusiv la Târgul de Fete de pe Muntele Găina. Giurcă spune că România ar trebui să exploateze mai mult acest segment și să încerce să atragă străinii cu festivaluri folclorice de anvergură. Nu putem fi foarte deștepți dacă fanfara Ciocârlia a cântat în Viena în fața unei săli arhipline și a terminat concertul cu ei în picioare, aplaudând frenetic, a adăugat el. Muzicienii din Europa consideră că România are o muzică tradițională de excepție. Ei îndeamnă românii să fie mai conștienți și mai mândri de ceea ce reprezintă, cel puțin pe plan cultural. Ne place pofta voastră de viață, așa radiantă, ironică, liberă și cam haotică uneori. Aveți o muzică tradițională excepțională. Cred că, în general, românii nu sunt foarte conștienți de muzica extraordinară pe care o au. Mulți români care trăiesc în Spania sau în Europa de Vest uită să aducă tradițiile de acasă și încearcă să imite muzica noastră. Turiștilor străini le plac cel mai mult în România sarmalele, țuica, ia și folclorul. Probabil că v-ați obișnuit ca românii să fie cei care cântă în concerte melodii internaționale de succes. Dar uite că sunt și excepții. Și artiștii străini cântă hituri românești. În această ediție vom asculta cum sună Lie Ciocârlie sau cântă Cucum Bucovina în interpretarea cântăreților străini. Folclorul muzical românesc e renumit în multe țări, fiind interpretat și adaptat diferitelor stiluri locale de muzică. Folclorul românesc a depășit de mult timp granițele țării, străinii ascultând cu multă admirație zestrea muzicală a României. Au poposit mulți artiști în România, iar printre primii dintre cei care au poposit pe o scenă mioritică a fost Toto Cutugno. Acesta era unul dintre artiștii cei mai apreciați în România anilor 90 și chiar dacă nu va intra în panteonul muzicienilor, a reușit să intre în inimile românilor după ce a interpretat într-o manieră magnifică o piesă tradițională românească, Ciobănaș cu 300 de oi, pe scena Cerbului de Aur de la Brașov în 1993. Ciobănaș cu 300 de oi, vii și treci cu turma pe la noi, de-i vedea pe mândra draga mea. Spune-i că m-am depărtat de ea, de-i viedra pe mândră draga mea. Spune-i că m-am depărtat de ea. Când soarele resar dintr-un singur nor, mă cuprinde mura paudor, geale mie și nu te pot uita. N-am ce-ți face, asta-i soarta mea, geale-mi e și nu te pot uita. N-am ce-ți face, asta-i soarta mea. Rămânem tot la capitolul folclor și vă spunem că și rușii au fost fascinați de unul dintre cele mai cunoscute cântece populare de la noi, așa că l-au preluat. În 2009, contratenorul Rus Vitas a cântat alături de Gheorghe Zamfir melodia Ciocârlia. Rezultatul i-a lăsat pe toți cu gura căscată.
Numele real al lui Vitas este Vitali Vladasovici Graciov, fiind născut pe 19 februarie 1981 în Letonia. Prima sa apariție a fost în Rusia în anul 2000, în luna decembrie, cu hitul său Opera, care a fost remarcată prin utilizarea surprinzătoare a unei voci foarte înalte și energice de contratenor. Single-ul său Opera a devenit viral și s-a răspândit în toată lumea. La concertul din 2002 de la Palatul de Stat din Kremlin, Vitas a stabilit recordul de a fi cel mai tânăr artist care a susținut un concert solo în prestigioasa sală. Între 2004 și 2005, Vitas devenise cel mai popular artist rus ce susținea diverse turnee. Thank you.
Antonia Gigovska, născută pe 21 ianuarie 2001, este o cântăreață macedoneană. Este cunoscută mai ales pentru piese precum Slaba strana și Svetlina Vomrak. Una dintre primele sale lansări a fost piesa Nevreme, care a apărut în iulie 2017. Mentorul ei de muzică este profesoara Ana Kostadinovska. Antonia Gigovska a reprezentat Macedonia la festivalul Cerbul de Aur 2018. A câștigat al doilea premiu, acordat celui de-al doilea clasament la votul juriului. În cadrul provocării limbii române, Antonia a interpretat Cât de frumoasă ești, o melodie lansată de Mihai Trăistariu în 2003. Ești frumoasă, ești a mea și așa vei fi mereu. Oh, chiar din prima zi am fost sufletul și Kelly Joyce, născută pe 7 noiembrie 1982, este o cântăreață franceză.
Kelly s-a mutat la Riccione împreună cu familia, unde a luat lecții de vioară timp de 8 ani și lecții de pian timp de 5 ani, în timp ce, 12 ani, a studiat dansul la Royal Academy. Ulterior, s-a mutat în Anglia pentru a-și continua studiile la Arts Performing din Londra. Debutul ei pe scenă are loc în 2001 cu single-ul Vivre la Vie, care devine un hit radio și deschide calea albumului Kelly Joyce. Discul vinde peste 600.000 de exemplare în toată lumea, cu pasaje de televiziune și radio care variază din Canada în Noua Zeelandă până în Siberia și Africa. În Franța a fost nominalizată la premiile franceze de muzică. Vedru mații
Olivier Kay are multe talente. Adoră să cânte, să joace în musicaluri, iubește cărțile și mâncarea. În curând va fi profesor de școală primară. Olivier Kay este un cântăreț autodidact dintr-o familie non-muzicală. Mai întâi a participat la concursuri de cântat în localitatea natală și apoi la evenimente mai mari. În 2010, împreună cu corul La Petite Marie de la Harze, în același an, în paralel cu corul, a început să cânte solo și s-a înscris în competițiile X Factor și The Voice Belgia. A fost selectat pentru cel de-al cincelea sezon al The Voice Belgia, la 22 de ani și a ajuns în finală, în aprilie 2016. Mai târziu, era văzut drept reprezentantul belgian la Eurovision 2017 la Kiev, dar competiția națională a fost adjudecată de Blanche. După toate acestea, el a decis să se dedice muzicii și s-a înscris la Institutul Superior de Muzică și Pedagogie din Namur, în secțiunea Canto Pop, a profesorului Nicolas Dorian, unde a apărut și primul său muzical. Concurs de prestigiu și cu o lungă tradiție, Cerbul de Aur a fost o rampă de lansare pentru artiștii aflați la început de carieră, atât din țară cât și din străinătate. La fel s-a întâmplat și cu Olivier Kay, concurentul belgian care în 2018 a câștigat premiul întâi și premiul publicului la ediția aniversară a festivalului, interpretând piesele Goodbye Philadelphia și Să nu-mi iei niciodată dragostea. Aflat atunci pentru prima dată în România, belgianul a fost atât de impresionat de scena și publicul din Brașov, încât și-a tatuat logo-ul festivalului pe încheietura mâinii și a continuat colaborarea sa cu lumea muzicală de aici. A avut ocazia să vină de 3 ori în România, prima dată la Cerbul de Aur, a doua oară pentru selecția națională Eurovision și a treia oară pentru festivalul de muzică George Grigoriu. Aceste 3 experiențe l-au îmbogățit sufletește și profesional. Poți să-mi iei tot cea mai scumpă lume, poți să-mi iei zilele, nopțile sau anii de vrei, să mă lași singur într-un loc anume, de unde să nu pot vreodată să-mi întorc la-i mei. Dar să nu iei niciodată dragostea, dar să nu iei niciodată dragostea. Să mă faci una cu pământul, să mă calci în picioare de 1000 de ori, să mă stuși cu dinții și apoi să chem vântul, să-mi împrăștie trupul într-o 1000 de zări. Dar să nu iei niciodată dragostea, dar să nu iei niciodată dragostea. Să mă uit pe fundul mării printre pești ripituri, să mă lași să plutez pe un far în Marea Moartă, să aud cel cu ploaia încet să mă cobor. Dar să nu-mi iei niciodată dragostea, dar să nu-mi iei niciodată dragostea.
Să mi-e tot cea mai scumpă lume. Poți să-mi iei zilele, nopțile sau anii de vrei. Să mă lași singur într-un loc anume, de unde să nu pot vreodată să-mi întorc la mine. Dar să nu-mi iei niciodată dragostea. Dar să nu-mi iei niciodată dragostea. S-ar părea că puțin din Asia știu ce tradiție are națiunea română. Însă după ce o chinezoaică și doi băieți cehi au interpretat piesa Cântă cucum Bucovina, înțelegem că totuși avem o valoare care impresionează un popor atât de diferit cum este cel din China. O tânără din China face un lucru inedit și interpretează la Beijing, în cadrul unui festival la care au participat studenți români și moldoveni, Cântă cucum Bucovina. Filmulețul în care apare tânăra chinezoaică a făcut o adevărată senzație pe internet. Multe persoane comentând faptul că interpretarea tinerei de la Beijing este mult mai emoționantă decât unele variante autohtone. Potrivit unei postări pe rețeaua de socializare Facebook, un tânăr care a participat la festivalul de la Beijing a arătat că pe proiecția din spatele chinezoaicei scrie că Moldova și România sunt una. Când cucuma da bine, era suna buca bine. Când cucuma da bine, era suna buca bine. Când cucuma da bine, era suna buca bine. Din Barcelona, formată din muzicieni europeni, face furor pe scena internațională cântând românește, inspirată de folclorul nostru și de lăutari celebri de la noi. Despre fiecare, ei spun așa: Sandra este soarele, sufletul și energia bandei, Matia este creierul, viziunea și nebunia, Julien, neobositul om de la sesiunile de improvizații, Stelios este motorul ritmului, cel mai bun șofer și tip sălbatic, Ivan este inima, înțelepciunea și puterea,
Daniel este sunetul elegant și fotograful. Oleksandr este stilul clasic, virtuozul cu auz rafinat. Trupa a scos 4 albume cu piese balcanice și din Orientul Mijlociu, iar influența românească predomină. Primul lor album, apărut în 2012, se cheamă Îmbarcă, chiar așa, în românește. Ultimul lor clip lansat este Geam Paralele, ritmul tipic dobrogean, în care Sandra cântă în română, acompaniată de instrumentiști. România, Barcelona Gypsy Balkan Orchestra a cântat în concertul la festivalul Jazz in the Park, ediția 2017, Cluj-Napoca. Barcelona Gypsy Balkan Orchestra este un grup cu multe influențe muzicale, în special klezmer. Trupa s-a fondat în 2012. Au călătorit prin toată lumea, concertând oriunde au fost primiți. Chiar ei se prezintă ca niște ași ai muzicii și au produs singuri primul lor album, fără ajutorul niciunei case de discuri. Trupa europeană a mai cântat în România în 2017, la Balkanic Festival. Dragostea mea la toate,
recepire ca mai nu găsești mai nimeni nu găsești mai nimeni și reimane și reimane recepire ca mai nu găsești mai nimeni nu găsești mai nimeni și reimane și reimane și muzicieni americani îndrăgostiți de România au înființat Garlic Band, adică Taraful Usturoi. Un taraf care cântă muzică populară românească face senzație peste ocean. Cu un țambal, o vioară, un acordeon și un contrabas, lăutarii din Garlic Band, în traducere, Taraful Usturoi, încing scenele din Statele Unite ale Americii și pun pe jar publicul, indiferent de originea spectatorilor. Călușarii, geamparalele din Măcini și brâul din Muntenia sunt doar câteva exemple din repertoriul tarafului. Istoria trupei începe în anii 70, când liderul tarafului, Miller, aflat acum la vârsta de 67 de ani, a auzit pentru prima oară folclor românesc. Împlinise 20 de ani și frecventa cursul de etnomuzicologie de la Universitatea California din Los Angeles. Era un program minunat, prin care am descoperit muzica din Europa de Est și din Balcani. Am început să cânt cu un ansamblu folcloric intitulat Aman. Deși era de amatori, grupul format în anul 1964 era foarte bun. Pe acea vreme, ei se specializaseră în folclor slav din fosta Iugoslavie și din Bulgaria. La un moment dat, au angajat un coregraf care să-i învețe pe dansatori jocul românesc Brâu pe 8, din Muntenia. Cum vioara are rol de bază în această muzică, iar eu eram singurul violonist din grup, am fost primul instruit și am primit sarcina de a învăța pe ceilalți cum se cântă. Asta a fost prima mea experiență cu muzica românească, spune artistul, și a fost nemaipomenit. Am învățat română la Los Angeles. Zongora și cetera, instrumentele de bază ale moroșenilor, l-au fascinat. Iar când i-a auzit și pe frații Petreuși, Miller a știut că trebuie să afle mai multe despre România. Întors în state, primul pas a fost să învețe limba română. Coincidență fericită a făcut ca UCLA să înființeze chiar atunci cursul de limbă română la care s-a înscris imediat.
reușit să primească o bursă Fulbright, iar în septembrie 1976, spre marea lui bucurie, era înapoi în România. A stat până în iunie 1977. La început a rămas câteva luni în Cluj, unde a făcut o grămadă de hârtii înainte de a primi permisiunea să meargă în comuna Iehud din Valea Izei, pentru a locui acolo, cu oamenii. A sosit la Iehud chiar în ajunul Crăciunului, unde a fost întâmpinat de colinde și de horincă cu care s-au cinstit la fiecare pas. Ce introducere în Maramureș, spune artistul. Americanul a cunoscut muzicanți din sate și cântăreți profesioniști, inclusiv pe frații Petreuș, etnografi și folcloriști. Chiar a prezentat o lucrare la o conferință despre folclorul din Valea Someșului și a cântat cu ansamblul folcloric al conservatorului George Dima din Cluj. Asta i-a sunat foarte familiar lui Miller, amintindu-i de perioada petrecută în grupul Aman la Los Angeles. Când stagiul românesc s-a încheiat, Miller a plecat înapoi în țara lui, dar a reușit să mai facă două vizite, în 1981 și în 1991, pentru a-și revedea prietenii. În 1986, teza lui de masterat a fost acceptată la UCLA. Titlul acesteia, Muzică instrumentală din Maramureș, Zongora și Vioara. Ideea înființării unui taraf doar aștepta momentul potrivit pentru a fi pus în aplicare. Era noiembrie 2011 când s-a născut taraful Usturoi. Următoarea apariție a fost după 3 ani, în decembrie 2014, când, pentru a-și completa formula, Cori l-a adus în trupă pe Joshua Kaufman. De la lansarea oficială din Alcatena Garlic Band, cântă pentru delectarea unui public care descoperă uimit o muzică încântătoare care nu poate lăsa pe nimeni nepăsător. Fang Shuang a ajuns în România în 2005, la vârsta de 16 ani. Ca un nou venit din estul Chinei, s-a înscris la cursuri pregătitoare pentru a învăța limba română, apoi s-a înscris la Universitatea de Muzică. La Opera de Comedie pentru Copii din București, unde lucrează acum ca solist part-time, artistul are o varietate de piese frumoase. Pasiunea sa pentru muzica pop, dar și voința de a avea succes, l-au condus pe Shuang către versiunea românească X-Factor în 2013.
Fang Shuang nu se grăbește să spună unde se vede în câțiva ani, aici, în China sau în altă parte. El crede că se potrivește cel mai bine cu proverbul chinezesc. Artiștii trăiesc nicăieri și peste tot. Dar deocamdată, locul său este la Opera pentru Comedie pentru copiii din București. Mulțumesc, iubită mamă, cea mea din zori de zi. Fără tine mi-este neamă, în planeta s-ar reci. Fără tine mi-este neamă, a cântat de când a învățat să vorbească, dar cariera sa muzicală a început oficial pe când avea 12 ani. S-a născut la 12 ianuarie 2001 la Tirana, Albania. A participat la concursul Geniu Ivogel 5 și a câștigat primul premiu. După ce a câștigat, a continuat să fie activă în emisiuni de televiziune, cum ar fi interviuri, în calitate de invitat special, etc. În 2013 a fost protagonista unui muzical. Acesta se numea We Will Rock You, iar Inis a interpretat aproape toate melodiile legendare ale celebrei trupe Queen. Din 2013 a început să participe la programele Gala Night, la TV Clan, în fiecare an. A fost de asemenea invitată la festivaluri internaționale din Balcan și Europa. Tânăra cântăreață albaneză Inis Nesiri câștigă în 2018 marele trofeu al Festivalului Internațional Cerbul de Aur.
Inis a interpretat în concurs piesele Dau viața mea pentru o iubire și Piedestal, iar talentul său a impresionat juriul și publicul. De atunci, cariera sa s-a aflat pe o pantă ascendentă. Artista spune în interviul acordat la un an după participarea la Festivalul Internațional de la Brașov că a fost cel mai important pas făcut în cariera sa muzicală și le dă un sfat tinerilor artiști din concursul Cerbul de Aur. Să se bucure! Nu contează dacă vocea ta cedează în timp ce cânți, ești bolnav sau nu ai reușit să dai tot ce ai mai bun în scenă. Cel mai bun moment urmează să vină. Acest festival transmite pozitivitate și dragoste. Și cel mai important este să te bucuri de fiecare moment din festival, deoarece, la final, amintirile și dragostea sunt cele care nu mor niciodată, spune artista. Despre experiența din România, artista spune: a fost una dintre cele mai mari bucurii pe care le-am avut vreodată. Dincolo de premiul pe care l-am câștigat, am găsit o nouă familie. Am fost înconjurată de dragoste și de oameni pozitivi și talentați de pretutindeni. Cea mai bună parte a fost după ce am câștigat festivalul. Văzând onestitatea din ochii publicului care mi-acordase voturile, mi-au dat lacrimile. M-am simțit iubită de români și sunt mândră de asta. Mai mult, în drum spre casă, am cântat Dau viața mea pentru o iubire, alături de o mireasă și prietenii ei. A fost un moment de neuitat. Voi purta România în inima mea pentru totdeauna. Joc ciudat, greu de înțeles, dar vreau să știu și eu, să uit cum trece vremea tulbure și grea, și să găsesc motiv de-a exista. Dragii noștri telespectatori, vă mulțumim din toată inima că ați fost alături de noi.
Vă așteptăm în fiecare sfârșit de săptămână la emisiunea Maraton de Folclor pe canalul Drăgoi TV, care emite în Spania comunitatea din Valencia, Alicante și în Castellón. Căutați postul Drăgoi TV în grila de programe sub numele Drăgoi TV România. Ne revedem la următoarea ediție a emisiunii Maraton Folcloric. Un sfârșit de săptămână cât mai plăcut!